urcăm pe skateboard, că e ecologic și avem o singură problemă. Avem nevoie de asfalt neted, fără pietricele și gropi. Nu știu, complicat. În Chișinău e complicat. Și totuși, Au descoperit libertatea de a evada din canoane ca niște rebeli pe plăci cu 4 roți. Și nici lipsa terenurilor speciale sau încurajărilor nu le-a încurcat să meargă mai departe. La începutul verii 4 ani să fac, dintre care 3 mă dau anume stilul freestyle și un an m-a dat street. Adică un an așa pe scări, săream pe bară, dar 3 ani acum numai pe flat ground, adică în mâini, poți pui piciorul pe pământ sau că tu ești singur, tricuri, știi, e mai diferit. Trick, kickflip, manual, freestyle sau street style. Cam așa termeni veți auzi în gașca lor. Și asta nu e doar o joacă. Participă la concursuri internaționale, iar cele mai recente au fost în România și Germania. Acum nu de mult am fost cu Boris în România, în Slatina, județul Olt, și băieții de acolo au organizat un concurs, adică pentru street, anume pentru stilul care mă dau eu. Și am luat locul 5, dacă nu mă greșesc. Adică n-am intrat în top 3, dar e bine. Asta se pare e singura veste bună pentru părinții care își vedeau copiii devenind medici, avocați sau orice altă meserie serioasă. Se întâlnesc la 200, așa numesc ei locul de la intrarea în Parcul Valea Morilor, aici unde numărul căzăturilor s-a pierdut de mult. Foarte mult. Și mâini rupte, și picioare întinse, și foarte multe, de fiecare dată. Asta și ne învață skateboarding, de fiecare dată te dai jos, cât de tare te lovi, vrei mai tare să faci tricul acela, să sari scările și alea încă și mai tare vrei. Ce anume îi motivează să-și continue pasiunea, chiar și cu genunchii roșii și apoi verzi de briliant, uneori și dragostea. Am văzut pe niște prieteni și îmi plăcea de o fată. Și fata aia se umbla pe oraș doar cu băieții ăștia cu skate-ul și am spus că trebuie și eu să mă apuc numai decât. Și mi-am cumpărat prima placă, mi-am cumpărat-o de la piața de mașini, ceva basic, nu știu, simplu foarte. Și de atunci s-a început. Și părinții la început tot, ca la toți skateri, nu foarte tare agreau sportul ăsta. E cheltuială, julituri. În caz că ideea vă face deja cu ochiul, ar fi bine să vă notați câteva detalii importante. Aici nu există limite de vârstă. Toți sunt deschiși să vă dezvăluie secretul distracției. Și dacă tot vă apucați să urcați pe skateboard, pregătiți-vă să schimbați o dată pe lună încălțămintea, iar o dată la 3 luni placa.